Bun venit pe canalul Energia Universului. Astăzi vom explora cum tehnologiile inovatoare din sectorul energetic schimbă lumea în care trăim. Vom discuta despre energia regenerabilă, descoperirile revoluționare și impactul acestor inovații asupra societății noastre. Să începem această călătorie fascinantă. Primul subiect pe care îl vom explora este energia regenerabilă, în special energia solară și eoliană. Aceste surse de energie joacă un rol crucial în tranziția către un viitor sustenabil. Energia solară a devenit din ce în ce mai accesibilă și mai eficientă. Panourile solare transformă lumina soarelui în electricitate, reducând dependența de combustibilii fosili și emisiile de carbon. Noile tehnologii solare, cum ar fi panourile pe bază de perovskit și soluțiile de stocare a energiei, au potențialul de a revoluționa industria energetică. Aceste inovații sporesc eficiența și reduc costurile, făcând energia solară mai accesibilă pentru toată lumea. Energia eoliană, pe de altă parte, utilizează puterea vântului pentru a genera electricitate. Turbinele eoliene moderne sunt mai mari și mai eficiente, capabile să producă cantități semnificative de energie curată. În multe țări, energia eoliană a devenit o componentă majoră a mixului energetic, contribuind la reducerea emisiilor de gaze cu efect de seră și la combaterea schimbărilor climatice. Să trecem acum la alte forme de energie regenerabilă, energia hidro- și geotermală. Aceste surse de energie valorifică puterea naturii pentru a genera electricitate. Energia hidroelectrică folosește forța apei în mișcare pentru a produce electricitate. Centralele hidroelectrice sunt printre cele mai vechi și mai fiabile surse de energie regenerabilă. Energia hidro este esențială pentru multe țări, datorită fiabilității sale și a capacității de a furniza energie la scară largă. Noile tehnologii, cum ar fi microhidrocentralele, fac posibilă valorificarea energiei hidroelectrice în comunități mici și izolate. Energia geotermală, pe de altă parte, utilizează căldura din interiorul Pământului pentru a genera electricitate și a încălzi locuințele. Aceasta este o sursă de energie constantă și durabilă, ideală pentru regiunile cu activitate geotermală intensă. Dincolo de sursele tradiționale de energie regenerabilă, există multe inovații revoluționare care promit să transforme modul în care producem și consumăm energie. Fuziunea nucleară este una dintre cele mai promițătoare tehnologii energetice ale viitorului. Spre deosebire de fisiunea nucleară, care desparte nucleele atomice, fuziunea le combină, eliberând cantități uriașe de energie fără emisiile de deșeuri radioactive pe termen lung. Fuziunea nucleară ar putea oferi o sursă aproape inepuizabilă de energie curată. Provocările tehnologice rămân semnificative, dar progresele recente ne apropie de realizarea acestui vis. Tehnologiile avansate ale bateriilor și stocarea energiei sunt cruciale pentru integrarea energiilor regenerabile în rețelele electrice. Acestea permit stocarea energiei produse în perioadele de vârf pentru a fi utilizată atunci când cererea este mai mare. Captarea și stocarea carbonului reprezintă o altă inovație crucială pentru reducerea emisiilor de CO2 din atmosferă. Aceste tehnologii captează emisiile de carbon de la centralele electrice și alte surse industriale și le stochează în subteran. Toate aceste inovații au un impact profund asupra societății noastre. Nu numai că reduc emisiile de carbon și combat schimbările climatice, dar creează și noi locuri de muncă și stimulează creșterea economică. Tranziția către surse de energie curate și durabile este vitală pentru viitorul nostru. Aceasta necesită investiții în tehnologie, educație și politici publice, care să sprijine inovația și adoptarea pe scară largă a energiilor regenerabile. Tehnologiile energetice inovatoare ne oferă speranță și oportunități pentru un viitor mai curat și mai durabil. De la energia solară și eoliană la fuziunea nucleară și captarea carbonului, fiecare inovație ne apropie de un viitor în care energiile regenerabile domină peisajul energetic global. Vă mulțumim că ni s-ați alăturat în această explorare a inovațiilor energetice. Dacă v-a plăcut acest videoclip, vă rugăm să-i dați un like,
să vă abonați la canalul nostru și să apăsați pe clopoțel pentru a fi la curent cu videoclipurile noastre viitoare. Până data viitoare, rămâneți informați și implicați în tranziția către un viitor energetic durabil.